Ia uitați, dragi prieteni, ce frumos au germinat aceste semințe de pătrunjel. Le-am pus acum câteva zile bune, v-am arătat într-un videoclip cum pun eu semințele să verific dacă germinează. Sunt 3 plicuri aici, în 3 pachete diferite și mi s-a demonstrat că doar dintr-un plic sunt semințe viabile. Asta e. E bine, măcar că știu. Și acum voi face o bandă de semințe. Îmi place foarte mult metoda, că merg cu ea la sigur, nu mă cocoșesc prin grădină nici la semănat, nici la rărit și funcționează. Stați cu mine și o să vă arăt și dovada. Uite, dacă ne uităm la lumină, observăm că cel puțin 3 sferturi din semințe sunt germinate. Avem nevoie de următoarele obiecte. O sacoșă de nylon, hârtie igienică, fină, foarte fină, albă, nevopsită, neparfumată, o farfurie albă simplă, semințele, un creion cu gumă și un pulverizator cu apă. Și să ne apucăm de treabă. Decupăm această folie în fâșii de lățimea hârtiei igienice. Aici este fundul, o să-l dau jos. Să tăiem cât mai drept, ca să nu ne apară colțuri la folie. Așa. Ia să vedem. E bine. Dacă punem semințele doar pe un rând, banda va fi mult mai îngustă, cam jumătate. Și acum tăiem un capăt și întindem banda. Ia uite ce lungă e. Are aproape 1 metru, probabil. Peste ea punem hârtia igienică. O umezim cu apă. Punem semințele în farfurie, nu foarte multe. Și voi pune 2 rânduri de semințe pe margine, pentru că vreau să semăn 2 rânduri apropiate de pătrunjel cu furtunul de picurare printre cele 2 rânduri. Pur și simplu iau sămânța și o pun pe margine, bob cu bob, la 3-4 cm distanță, exact cum aș vrea să fie și în strat. Poate nu germinează chiar toate, dar lăsăm de la început distanța corespunzătoare. Mai bine mai rare decât prea dese. Și pe partea asta la fel și lăsăm 1 centimetru bun față de margine. După cum s-a văzut, gradul de germinare a fost destul de mare la acele semințe și atunci am curaj să merg aproape la sigur cu ele. Cred că voi pune un strat, am un strat cu lungimea de 7 metri, voi pune un rând de pătrunjel pe toată lungimea stratului ca să am furtunul de picurare ocupat cu acest pătrunjel, pentru că de vreo 2 ani nu am mai făcut pătrunjel. Nu am avut sămânță bună, nu a răsărit, nici n-am mai încercat. Sper că acum, cu această metodă, cu verificare și cu semănarea asta mult mai sigură, voi avea mai mult succes. Iată, banda e gata. Și acum venim cu rândul 2 de hârtie. Suprapunem perfect peste primul rând. Mai stropesc un pic. Vin cu a doua folie deasupra.
presez bine. În felul acesta, hârtia va face masă comună și nu se va mai desprinde. Pe de altă parte, stând așa într-un mediu umed, semi-umed, semințele de pătrunjel se vor umecta și vor germina mai ușor. Iată cum arată o bandă cu semințe de spanac pe un singur rând, făcută în septembrie. După 2 zile, o parte din semințe erau deja germinate. Desprindem cu grijă una dintre folii . Așezăm banda cu hârtia în jos, o întindem bine pe pământ . Și apoi scoatem și cealaltă folie. Acoperim cu pământ bine mărunțit, fin și udăm. Udăm bine, menținem solul umed până când plantele încep să răsară. Așa am testat toamna trecută 3 tipuri de semințe de spanac. Și după cum se vede, au răsărit toate și acum, după ce a trecut iarna, arată foarte bine. Tot cu bandă de hârtie am semănat și morcov în solar la începutul lui septembrie anul trecut și am testat astfel mai multe semințe de morcov și această metodă cu semințele semănate mai rar pe 2 rânduri cu furtunul de picurare pe mijloc. Să vedem ce a rezultat. Iată, aceștia sunt morcovii semănați astă toamnă, experimental, pe bandă, toți sunt pe bandă, am mai multe soiuri, dar vreau să văd cum arată rădăcina. Da? Asta e important, să vedem dacă rădăcina este lungă sau s-a deformat. Uite, o să scot acum un morcov. Iată-l, nu știu de ce e așa de galben, dar e clar că arată foarte bine, foarte bine. Ia să mai vedem și un alt soi. Cum a crescut. Pare să fi crescut bine, n-aș vrea să-l deranjez. Uite, o să scot unul care e aici mai îngrămădit. Perfect. E perfect. Deci nu a deranjat faptul că a fost semănat pe hârtie. Rădăcina s-a dus drept, în jos, frumos. Bravo! Până aici am filmat ieri. Deci banda asta are deja o zi vechime. Haideți să vedem cum arată. E încă umedă. Semințele s-au prins aici bine. Ia să încerc să o desprind. E un pic mai greu la capăt, dar după aceea merge ușor. Uite, se desprinde frumos. E încă prea umedă. 2-3 zile, zic eu, ar fi suficiente pentru ca banda să rămână totuși cu o umiditate, cu o flexibilitate pentru a o desprinde și a lucra ușor cu ea, dar nici mai mult nu cred că este necesar. Putem să facem aceste benzi cu ce semințe vrem noi, nu să ne limităm la soiurile care sunt deja existente pe piață sub formă de bandă. Banda asta ne ajută ca în situații în care nu reușim să ajungem la timp în grădină, că poate se întunecă prea repede și încă n-am ajuns acasă de la muncă, sau suntem răciți, cum sunt eu acum, și nu ne permitem să stăm afară prea mult. Eu stau, îmi fac aceste benzi și când voi fi mai bine și cu vocea și cu sănătatea, voi putea să ies afară să le pun direct în strat. Pe de altă parte, putem să anticipăm bine momentul semănatului și să ne pregătim terenul din timp. Pământul e bine să fie bine mărunțit.
udat bine unde așezăm banda, pus peste bandă un alt strat fin de pământ pe care să-l menținem umed tot timpul. Pentru asta putem să punem deasupra o scândură sau o folie de nylon sau chiar o folie de agril. Important este să mențină umiditatea în sol și în momentul în care se văd primele firicele, să dăm scândura deoparte sau folia. Folia de agril poate să mai rămână, că nu deranjează, mai ales dacă este mai subțirică. Pe de altă parte, dacă vom verifica semințele înainte și vom fi siguri că vor germina, vom putea să semănăm din start mai rar. Plântuțele vor răsări cu siguranță și nu vor mai trebui rărite. O muncă mai puțin, o muncă dificilă de altfel, mai ales pentru persoanele care suferă cu spatele. Cum folosesc această bandă cu semințe și cum plantez o mulțime de alte răsaduri în straturile care au fost mulcite toată iarna din grădina mea, puteți să vedeți într-un videoclip dând click aici. Până data viitoare, vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.